Astăzi vreau să-ți arăt 10 trucuri simple și utile în DaVinci Resolve care îți vor face editarea mai rapidă și videoclipurile un pic mai bune. Și partea faină e că toate funcționează și în varianta gratuită a programului. Ți s-a întâmplat să ai toate fișierele organizate în foldere pe calculator, să ai un folder cu imaginea, unul cu muzica, unul cu efecte sonore și atunci când le importi în DaVinci să dispară toată organizarea și să rămâi cu un haos total? Ei bine, există un mic truc care salvează mult timp. Dacă tragi folderul direct în Media Pool, DaVinci aruncă totul la grămadă și îți distruge structura. Dar dacă îl tragi în bara laterală din stânga sus la master și îl lași acolo, programul îți păstrează exact aceeași organizare, cu toate numele și subfolderele ca în calculatorul tău. Și partea bună e că merge și invers. Să zicem că ai deja foldere create în DaVinci și vrei doar să adaugi altele noi. Tot ce trebuie să faci este să selectezi folderele din calculator și să le tragi peste folderul dorit din Media Pool. DaVinci creează automat subfoldere noi cu tot cu conținutul pregătit. Dacă lucrezi la mai multe proiecte, știi sigur cât de enervant e să tot închizi unul ca să-l deschizi pe celălalt. DaVinci are însă o funcție ascunsă numită Dynamic Project Switching. Tot ce trebuie să faci e ca înainte să deschizi un proiect, să dai click dreapta în spațiu gol și să activezi această opțiune. De acum, când ai un proiect deschis, poți apăsa pe pictogramă cu căsuța din partea de jos, să-ți deschizi un alt proiect și să le ai pe amândouă active în același timp. Sus ai un mic meniu derulant care îți permite să comuți rapid între proiecte. Așa poți copia secvențe, setări dintr-un proiect în altul, fără să mai pierzi timp cu deschis și închis. Singura chestie la care trebuie să fii atent dacă lași prea multe proiecte deschise, programul începe să se miște mai greu. Dar poți oricând să revii în Project Library, click dreapta pe proiectul pe care vrei să-l închizi și dai close. De multe ori când vrei să inserești ceva într-un timeline, selectezi manual toate clipurile, le muți mai încolo, adaugi ce vrei, apoi selectezi iar totul și le muți înapoi. Destul de complicat, nu-i așa? Există însă o metodă mult mai rapidă, pur și simplu apasă Alt plus Y. Într-o secundă, DaVinci Resolve selectează automat tot ce se află în partea dreaptă a cursorului, așa că poți adăuga clipul exact unde vrei, fără să stai cu grijă că nu ai selectat tot. Și partea bună e că merge și invers. Dacă vrei să selectezi tot ce se află în partea stângă a cursorului, apeși Ctrl plus Alt plus Y. E un mod super rapid și sigur de a te asigura că timeline-ul rămâne aliniat și nu pierzi timp făcând selecții manuale. Ai un logo, un intro sau o melodie pe care o folosești în toate videoclipurile tale? De fiecare dată trebuie să o importi manual în fiecare proiect nou? Atunci sigur o să-ți placă Power Beans. Power Beans sunt ca un sertar universal în DaVinci Resolve. Odată ce pui acolo muzica sau efectele tale preferate, ele devin disponibile în toate proiectele. Asta înseamnă că atunci când creezi un proiect nou, nu mai stai să cauți fișierele prin foldere, ci le ai direct în față, gata de folosit. Tot ce trebuie să faci este să tragi fișierele în Power Beans și de acum sunt mereu acolo. Singura atenționare: dacă ștergi sau muți fișierul original de pe calculator, DaVinci îl va marca drept missing și în Power Beans. Practic e ca și cum ți-ai face o mică bibliotecă personală pentru toate proiectele. Dacă vrei să-ți organizezi mai bine proiectele și să copiezi rapid clipuri între ele, Stack Timeline e ca o superputere în DaVinci Resolve. Practic poți să deschizi mai multe timeline-uri simultan, suprapuse unul peste altul. Mergi în colțul stânga sus, activezi opțiunea Stack Timeline, apoi mergi în colțul din dreapta, dai click pe New pentru a deschide un al doilea timeline suprapus. Folosește drop-down pentru a alege ce timeline vrei să vezi sau să editezi. Dacă timeline-ul pe care vrei să-l deschizi nu apare în drop-down, probabil e deja deschis în altă parte. Poți să copiezi rapid clipuri, efecte sau secvențe între timeline-uri, fără să pierzi timp schimbând constant între ele. Este super util pentru proiecte complexe și economisește mult timp. Dacă vrei să creezi un freeze frame doar pentru câteva secunde și apoi să lași clipul să continue normal,
Cea mai bună soluție este să folosești Retime Controls. Tot ce trebuie să faci este să dai click dreapta pe clip și să alegi opțiunea Retime Controls. După aceea, mergi cu cursorul exact pe cadrul pe care vrei să-l îngheți, apeși pe săgeata mică din meniul Retime și selectezi Freeze Frame. În acel moment, programul îți creează o mică secțiune înghețată fix pe acel cadru. În timeline, o vei recunoaște după niște linii roșii oblice. Dacă vrei ca pauza să fie mai lungă sau mai scurtă, pur și simplu tragi de marginele acelei secțiuni. Partea cea mai tare este că poți face tranziția din freeze înapoi la mișcare să pară mult mai natural. Pentru asta, mergi în colțul din stânga sus, apeși Keyframe, apoi acest buton, te asiguri că ai opțiunea Real Time Speed și apoi poți să adaugi easing sau să modifici curbele ca să faci un mic speed ramp. Tranziția dintre pauză și continuarea clipului devine mult mai fluidă. Dacă timeline-ul începe să sacadeze ușor sau clipurile sar cadre, există două soluții care te pot ajuta să editezi mult mai fluid. Mergi în meniul Playback, Timeline Proxy Resolution și alege Half sau Quarter. Asta nu afectează calitatea finală la export, ci doar reduce rezoluția în vizualizare, astfel încât timeline-ul să ruleze mult mai rapid. Practic vezi o versiune mai ușoară a materialului, fără să pierzi calitatea finală. Proxies sunt versiuni de calitate mai mică ale clipurilor create special pentru editare. La export, DaVinci va folosi automat materialul original, neafectând astfel exportul. Ca să le generezi, selectezi clipurile, dai click dreapta și alegi Generate Proxy Media. Odată generate, le poți activa sau dezactiva din meniul Playback, Proxy Handling, prefer Proxies. Adjustment Clip sunt un instrument incredibil de util în DaVinci Resolve pe care mulți îl ignoră. Îl găsești rapid în Effects, de unde îl poți trage direct în timeline. Odată adăugat, îl poți folosi de exemplu pentru Color Grading. Cu el selectat, mergi la pagina Color, de unde aplici culoarea dorită. Te poți întoarce în Edit Page, îl poți muta, îl poți face mai lung sau mai scurt, astfel încât efectul să se aplice pe mai multe clipuri simultan. Însă el nu se limitează doar la color grading. Îl poți folosi și pentru efecte, zoom sau orice alt tip de modificare pe care vrei să o aplici. Clipurile de sub adjustment clip rămân complet neatinse, deci poți experimenta fără să afectezi materialul original. Dacă ai un video vertical într-un proiect orizontal și nu vrei să rămână bare negre pe margini, folosește efectul Blanking Fill. În loc să blurezi clipul și să-l întunești manual, acest efect face totul automat. Îți extinde fundalul, îl blurează și îl ajustează ca să umple ecranul fără bare negre. Mergi la Effects și caută Blanking Fill. Îl tragi pe clip sau pe adjustment clip dacă vrei să-l folosești în alt proiect și programul generează automat un fundal extins și blurat care umple ecranul. Poți să reglezi intensitatea blurului, să schimbi culoarea fundalului și chiar să adaugi umbre. Hai să-ți arăt un truc care o să te scape de una dintre cele mai frecvente greșeli din DaVinci Resolve. Știi momentele când muți imaginea cu transform și fără să-ți dai seama o duci un pic prea mult într-o parte și rămâne o margine neagră? Problema e că de multe ori nu observi, pentru că fundalul e și el destul de închis. Ei bine, există o soluție foarte simplă. În colțul din stânga ai un buton numit Timeline View Option. Dacă intri acolo, găsești opțiunea Viewer Background. În loc de negru, poți să pui gri și deja totul devine mai vizibil. Cea mai bună alegere este să selectezi Checkerboard, fundalul acela în stil Photoshop, ca o tablă de șah. Cu el o să vezi imediat dacă ai mutat imaginea prea mult și ți-a rămas marginea neagră. Super util și îți salvează mult timp la editare.